Salutare tuturor, eu sunt Alex și bine v-am găsit la primul meu episod de Minecraft Survival pe 1. Uitați, deci dau aici, mor, nu vreau niciun de ăsta, da vreau, pac, default, hai și un bonus chest, deci să-i dăm drumul. Cred că pun un pic de pauză ca să mi se încarce mai repede și da, hai că pun. Și am revenit, stați să dau muzica, așa. Mi-am luat ăstea din chest, ăstea au fost. M-am gândit să mă stabilesc aici, m-am spawnat acolo. Să pun ăstea, hai să pun niște torțe. Chiar dacă nu o să facă nimic, măcar să nu se spawneze. Da, deci sper să vă placă, eu sincer cred, nu știu, să-mi ziceți 7 atac. Să-mi ziceți ce vreți să îmi fac, topor sau sabie eșantată. Sunt un pic răcit, dar merge. Perfect, am nas, de fapt nu sunt chiar răcit, am nas înfundat, dar merge. Dar cred că o să-mi fac un topor sau o sabie, habar n-am. O dai, un pic lag. Oricum din următoarele episoade deja nu o să mai fie lag. Și na. Muzica asta mi se pare foarte awesome. Dar vreau să-mi schimb ăsta. Hotbar. În hotbar, da. Dar nu. Ce mai e? Hotbar. Indicator. Hotbar. Sau las așa și se vadă pe mijloc. Nu, îmi ziceți voi cum să-l țin. Ok. Mă duc să fac un pic rost de mâncare. Îmi ziceți dacă vreți să pun o textură. E un pic de lag. Încă se mai generează. Dar din următoarele episoade vă zic eu că nu o să mai fie. Să-mi ziceți un program de randat, că chiar nu găsesc. Uite-ți vaci. Foc. Ia vin. Încarcă-te, unde ești vaco? Așa. Mamă, câte vaci! Cred că mă las două aici. Sau le bag în groapă. Dar nu că se mai spawnează. Vină mă încoa, uai ce mă enervează. Hai că am uitat să iau pielea și mâncarea. Perfect. Da, niște oi să găsim. A, mă, vină încoa. Mamă, ce mă enervează găinile astea. Fac. Mă... Ai de capul. Cam atâtea. Stai că mai sparg și asta în bătaie. Fac. Pum în cap îți dau. Mai avem din topor. Căcat. Da, mă duc înapoi. 24 de frame-uri. Ai de capul. Deci, pe viitor, eu zic că o să fac foarte multe chestii. Deci vă promit eu. O să fac multe chestii. Fac un pod. Fac o casă faină. Fac multe chestii. În 10 minute trebuie să fac. Pentru că bandicam-ul ăsta e de tot căcatul. Am luat și eu ăsta. Să dau altceva. Da. Fac să punem aici. Ia. Doi. Dacă vreți să aduc pe cineva, să-mi ziceți, dar trebuie să găsesc pe cineva. Iar să fac și eu așa. Tare. Nu atac.
E 0, da, bine. Hai să fac și un furnal. Stai să mănânc pâinea asta care mi-a dat-o. Trebuie să fac rost de diamante. Dar o să fac rost. Da, stai că mi-am pus și Optifine-ul. Hai să fac charcoal. Tum, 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 tum. Haide, mă. O să pun mai întâi astea. Dar nu cred că e prăjit. Adică, like, nu cred că e prăjit. Nu știu. Cred că mă aud destul de ok. Dacă nu îmi zice să mă mai apropii de microfon. Și mă enervează Bandicam-ul ăsta că trebuie să fac neapărat 10 minute. Că dacă aveam mai mult, ce epic era. La nivel 54. Cred că o să-mi fac o casă pe deasupra, adică normală. Dar să-mi ziceți cum vrei. Cum vreți, nu. Așa. Eu aș vrea normal o casă cum ar veni normală și să vină cum ar veni camera cu chesturi aici în apă, cu glass de la albastru, frumos, cât de cât elegant. Ok. Perfect. Avem 7 minute, oameni buni. Nu știu ce să zic. Ar trebui să închid. Dar nu știu. Nu știu, chiar nu știu ce să fac. Ar trebui să închid. Hai, pe la 9 minute închidem. O sunt 7:40. Mă și gândesc acum cum să fac. Nu știu, frate. Nu știu, chiar nu știu. Deci să-mi ziceți dacă vreți sabie sau topor. Să enchantez, adică fac, să-i dau în cap. Hai că e destul de ok. 8 minute. No. Deci, cam atât a fost pentru ziua de astăzi. Eu am fost Alex. Să apăsați butonul ăla de like, toate butoanele care sunt posibile. Eu vă spun pa, voi îmi ziceți pa. Eu am fost Alex. Pe curând. Pa!